chestie pe care nu o știe nimeni și n-are nici cum să mă verifice, n-are nimeni să facă nimic. Sunteți pregătiți să auziți chestia asta? Da. Și eu zic chestia asta... Liniște. Îi spune. Eu am făcut multe chestii care nu se fac, dar am avut grijă să nu se afle. Am făcut multe chestii care nu se fac și am avut grijă să nu se afle. Da. Un exemplu ar fi? De exemplu, m-am futut cu minore, am făcut schimb de poze cu ele, le-am făcut toate chestiile astea, dar le-am făcut în așa fel încât să nu existe niciun fel de dovadă și nici ele să nu fie nevoite să facă plângere, că, uite, pentru că să vă spun o chestie, că am vorbit cu un prieten de avocat. Tu poți să te fuți cu o minoră atâta timp cât ea acceptă chestia asta. Dacă ea acceptă chestia asta, nu o să spună nimeni nimic niciodată. Știi? Dar în cazul justițiarului de Berceni și ce a făcut... Care n-au acceptat? Da, și nu s-a întâmplat. Deci în cazul lui justițiarul de Berceni și ce arată el acolo, alea toate se întâmplă pentru că fetele alea nu vor de fapt și ei insistă. De exemplu, ăsta cum îi zice... Final Boss România a trimis o poză cu pula. Nu trimiți unei minore așa ceva. Deci asta e greșeală, știi? E o greșeală capitală. Nu trimiți în primul rând pentru că... Mara zic că e 17. Da, și îți vă mai spun o chestie. Eu am făcut toate chestiile astea pe Snapchat, unde nu se salvează conversațiile. Și deci ele nu ar fi avut cum să... Ok, deci asta cu minore, altceva ai mai făcut? Hai de cap. Oameni periculoși de atât, că asta o face toată lumea, o face orice țăran. Nu, am vrut doar să spun chestia asta, că eu ceea ce fac într-adevăr recunosc. Da, am făcut destule. Dar atâta timp cât, da. Mara. Ce ai mai făcut? Lângă minore, ce poți să faci mai grav? Că nu știu, nu-mi dau seama. Cred că asta e cel mai grav. Ce am mai făcut? Multe. Nu, păi ce ai mai făcut dacă nu ai chestii mai puțin grave? Își merită toată soarta. Multe. M-am descurcat, am știut când să fur, de unde să fur, în așa fel încât să nu se prindă nimeni. Și pe asta le știu să le fac. Și asta vă spun așa ca să știți cu cine stați de vorbă. Stați de vorbă cu un om care face chestii care nu se fac și pe care nu l-a prins nimeni niciodată. Deci poate că asta Și de care te mândrești? Sincer, da. Pentru că stai să spun eu, chiar dacă am furat, eu n-am furat de la oameni, am furat de la depozite, de la locuri unde sunt atât de multe încât nu o să observe nimeni că lipsesc câteva, știi? În sensul ăsta. Ok, deci minor, furt, astea le face toată lumea. Ai mai făcut altceva mai grav de atât? Nu, cam astea. La moarte? Cum? Păi asta îți dai seama că n-aveai cum să ascunzi. Dacă se întâmplă asta nu înțeleg cei care fac chestia asta, nu înțeleg. Că n-ai cum să ascunzi, o să se afle. Deci când faci o chestie care e ilegală, trebuie să socotești în așa fel încât să nu se afle. Da. Cea mai mică cu care a fost. Și trebuie să te gândești. Nu oricine poate să facă chestia. Te rog frumos, că uite, mai făcut curioasă. Deci eu am 19 ani, dar vreau să te întreb, care a fost cea mai mică vârstă a unei minore cu care te-ai culcat? Tu ai zis că tu ai numai 11 ani? 19. Dar vreau să știu cea mai mică vârstă a unei minore cu care te-ai culcat. Că sunt curioasă. 15 ani, o tipă de la Cluj. Ok, 15 ani. Dar știi că nu e vârsta de consent. Da, știu că nu e, dar repet, atâta timp cât ea nu a avut nimic împotrivă și nu o semnalat chestia asta, nimeni nu știe cine e ea. Come on, ce poate să facă? Din Cluj. Cum crezi? Adică cum o chema? Păi nu dar pot n-am zis tot numele, doar prenumele. Am o chestie pentru nume în cazul în care n-ai observat. Cum? Heni o chema, Heni, unguroaică. Heni? Sunt atâtea Heni unguroaici, așa, deci asta nu reprezintă absolut nimic. Păi, E mult mai ușor acum. Atunci.
27, mai știu eu. 27 și Ce am 15 vrut să zic cu Gen chestia asta, 27, da, 15 ce am vrut ani. să spun chestia asta ca să-ți arăt ție că eu știu să fiu foarte discret, foarte discret și să țin secrete. Deci poți să ai încredere în mine. Eu n-am făcut niciodată ce fac ăștia Cred aici. că mi-a spus în Da. 15 secunde cu aia. Deci eu dacă mie îmi zici ceva și spui nu sau îmi trimiți ceva și spui nu arăta la celălalt, nu arăt, adică nu arăt. Deci poți să ai încredere în mine din punctul ăsta de vedere. Dacă nu eram așa discret, n-aș fi reușit să fac toate nebuniile astea. Te-ai dus. Nu cred, am o întrebare. Ce te-a atras pe tine la o copilă de 15 ani? Gen, ce ți-a plăcut mai exact? Ce mi-ar place și la una de 50, că și de 50 am avut, de 50 plus, același lucru. Pe mine mă interesează de 15 ani, ce anume? Păi, același lucru. Același lucru. Care? Modul în care arată, bineînțeles. Și pe mine nu mă interesează care e 15 ani, care e 54. Adică, cum ai convins? La 15 ani? Ea întreabă cât ar am fi convins-o? dispus să meargă în Le-am jos. întâlnit, le-am Ok, stimulat. mulțumim. Le-am stimulat și au fost de acord. Și le-am întrebat, pe una de pe asta am întrebat-o, ești sigură că vrei să facem chestia asta? Și a zis, păi dacă eu spun, de ce să nu? Și am făcut-o. După Da, aceea și am avut... mai mic de 15 ai face, dacă ar arăta foarte bine? Că uite, este o tipă de 12 ani pe un server care arată țiplă, e gen fotomodel în devenire sau ceva. Dacă femeia la 12 ani, copila la 12 ani, de fapt, arată bine, ești dispus să cobori de la 15 la 12? Dacă ea vrea, bineînțeles, și nu o să știe nimeni, de ce nu? Mai mic de 10? Ți se pare ok? Mai Se mic pare de 10. ok? Da, mie personal mi se pare ok, eu n-am limite în așa ceva. Da. Adică te-ai duce și la 10, 9? Nu cred, chiar așa nu. Adică cum poate să arate la vârsta aia? Cum poate să arate la vârsta? Eu chiar acum vorbeam pe Snapchat zilele trecute cu o fată de cred că are 14 ani. Eu nu i-am făcut absolut nimica. Ea vorbea cu mine și eu i-am cerut ceva de genul ăsta. M-a întrebat ce-ți place la o fată și în pare parte îmi place fundul. Și mi-a trimis niște poze cu chestia asta și am zis, măi să fie, crezi că e în regulă ce facem? Ce? Le mai am și acum, alea. Ce mi-a trimis ea. Poți să-mi arăți? Pozele, nu, niciun caz, deci îți dai seama. Mai ales dacă are vârsta pe care o are, alea nu le arăt la nimeni. Rămân pentru mine, îți dai seama. Dar am vrut să spun, am vrut să zic că se pot face și chestii de asta atâta timp cât știi Ok, cum. deci dacă și la 10 ani, 9 ani, că ai văzut cum sunt fetele din ziua de azi, foarte dezvoltate, ar arăta bine ca una de 15, ești dispus să Nu cobori. cred că ar arăta, adică e o limită și la asta de dacă 14 ani de ți-am povestit, pe undeva așa se vede că e copilă, adică pe undeva se vede. Și chiar ea mi-a spus în felul următor, că vreau să ne întâlnim și eu i-am spus, păi cum facem, că tu locuiești cu părinții tăi? Nu, a zis că nu e niciun fel de problemă, că ne putem întâlni când părinții mei pleacă acasă, că pleacă nu știu ce și o lasă pe ea singură și atunci venim și... Am dat eu o poză, zi dacă ar fi pe aia. Fata asta, deci fata asta de pe, nu știu dacă vezi conversația din grup, Are 9 ani. dar fata asta are 9 ani. Nu-mi place cu Deci are nimic, se 9 vede că are 9 ani. Se vede Stai că așa. are 9 Nu ani. are 9 ani, are 19 ani. Stai așa. Deci nici chiar așa. În general, de la 14-15 ani încep să arate fetele ok. Îmi amintesc și când eram eu, când aveam eu 14-15 ani, cum arătau colegele mele. De-aia zic că pe la vârsta aia încep să fii bună. 14-15 ani. Și ce crezi? Stai un pic așa. Multe dintre ele nici nu erau virgine. Adică, dacă despre ce vorbim, dacă nu erau virgine, ele cu atât mai mult n-ar fi putut dovedi că noi am avut contact sexual. Dacă era virgină și după aia n-ar mai fi fost, atunci da. Așa În cazurile alea funcționează. nu mă risc. Așa funcționează. Dar de ce te gândești mereu la risc? Adică nu te gândești din prima că nu e ok să fac treaba asta și mai bine nu o fac ca să Nu e ok risc din punctul cui de vedere. Nu e ok din punctul cui de vedere. moral, legal.
etic, adică nu e legal până la urmă, 14 ani nu e nici vârstă de Moralul e ceva subiectiv până la urmă Da, și vă legal dar atâta mie mi timp se cât nu se află și fata nu zice nimic, e totul Again, asta ok. nu înseamnă legal, că dacă fata aia merge și zice m-a făcut Nu de termin. 27 Nu de termina ani, ce deci la 14 ani nu e legal. E clar. Eu nu înțeleg, gen, dacă tu știi că există acolo 1% Bun, păi și ce posibilitate dovadă are să... ea că am făcut-o eu? N-am înțeles. Pentru că ți-am spus că dacă ea deja era dezvirginată, ea n-are cum să dovedească. Numai dacă era virgină înainte. Dar ție nu ți se pare că nu e ok să faci treaba asta? Să profiți că nu poți să dovedească doar ca să te satisfaci tu? Ținând cont că e un copil, efectiv. Ți-am mai spus, dacă ea vrea, nu mi se pare nimic în regulă. Mie o problemă e în momentul în care forțezi tu pe cineva. Atunci ai rău. Atunci ai rău. Deci mie mi se pare că la vârsta ta ar trebui să ai, adică nu știu, ar trebui să Am discernământ, am spus. de faptul că ar trebui să spui nu unui copil de 14 Întreabă de asta de vine acum. Chiar nu contează. Uite, Deci de asta ce zici? cine e asta? Una de pe Roboc. Nu contează, ce zici? Iona de pe Da, Robac. e foarte ok. Are 9 ani. Are 9 ani. E foarte... Cu 9 ani nu prea aș crede, mă rog. Da, da. Deci așa cum am spus, atâta timp cât ea e mulțumită cu chestia asta și vrea și nu o influențează negativ și nu îi lasă traume, nu văd de ce ar fi o problemă. Problema știi când e? Problema este în cazul când forțezi un minor să facă chestiile astea, atunci e o problemă mare de tot, mare de tot. Forțare e și grooming, e și manipulare. Nu sunt forțare literalmente fizică, dar asta nu înseamnă că nu există gen substrat acolo. Nu înțeleg. Ce fel de forțare? Eu vă las că mâine mă Nu e nicio forțare, nu înțeleg. Eu ți-am spus, deci asta de 14 ani, ea mi-a trimis mie poze cu ea fără să-i cer eu. Deci unde e forțarea? Deci tu e suficient de matur încât să înțelegi că are 14 ani, e un copil și ar trebui să-l refuzi. Acolo trebuia să se termine discuția. Pentru că, din nou, e un copil, nu știe ce face. Momentan nu-și dă seama. Da, probabil că nu. Probabil că așa este, da. Și atunci... Nu o să mai fac asta pe viitor, oricum. Nu. Nu așa merge. Deci nu așa funcționează. Probabil, dar n-are niciun rost discuția asta. Măsuri de precauție. Tu știi, are, pentru că tu știi că e greșit ce faci și ți iei măsuri de precauție. Să nu afle, să fie vârsta de consent, să vrea ea. Tu ești conștient de faptul că e greșit ce faci, corect? Nu sunt conștient. Eu sunt conștient că nu e foarte ok atâta timp cât există consimțământul ei. N-ai cum să mă convingi aici. Și cred că nu e prima dată în care v-am spus că eu sunt un om cu idei. Nu cu persoana aia. Persoana aia a vrut și nu mai era virgină, e foarte ok. În primul rând, chiar dacă ea se răzgândește și spune... Dar nu ți se pare puțin bolnav să te gândești că n-ai consecințe și poți să faci ce vrei tu? Dar de ce ții tu discuții de morală cu mine acum? Pentru ce ții discuții de morală? N-am înțeles. Adică chiar ești nesimțită. Adică tu ești aici cu doi tipi care zici că sunt mari interlopi și șmecheri pe la mea aici și pentru nu știu ce și tocmai tu vii și îmi faci mie discuții morale? Hai mă, serios. Nu, dă-o dracu de treabă. Păi de ce? Stai puțin. Păi dar nu tu ar trebui să-mi faci mie discuții morale. Îmi pare rău. Nu ești în măsură să-mi faci tu mie discuții morale. Deși o să părăsesc conversația asta până acum. Niciunul dintre voi nu sunteți în stare să-mi faci, în măsură să-mi faceți mie consecință morală. Deci dă-mi un motiv pentru care nu sunt în stare să fiu morală. Nu aveți nici pregătirea mea, nici experiența mea, n-aveți nimic. N-aveți nimic. Aveți niște gândiri extrem de limitate de țărani. Asta e adevărul. Nu puteți înțelege profunzimea mea și șmecheria mea. Nu le puteți înțelege. Deci eu o să fac asta toată viața mea și vă promit că nu o să am niciodată nicio problemă cu nimeni. Deci aveți niște mentalități de țărani reduși. Îmi pare rău. N-am ce să discut cu țărani reduși. Eu știu că e foarte bine ce fac asta, fac de 10 ani încoace și n-am avut nicio problemă cu nimeni. Am terminat discuția, gata. N-avem ce să mai discutăm aici. A plecat,